Neața, neața, dragi prieteni, o nouă zi la Melbourne, așa cum v-am promis. O să încerc să vă arăt cât de mult posibil din frumusețile acestui oraș. Ca prim popas astăzi am ales să merg la Marvel Stadium. E un stadion foarte șmecher aici în Melbourne. V-am arătat, nu știu dacă o să ajung după aceea la arenele de tenis. Am fost acolo, le-am prezentat într-un alt vlog. Aș încerca, cineva, un domn foarte amabil pe TikTok sau pe YouTube, nu mai țin minte, mi-a sugerat să merg cumva să filmez și circuitul de Formula 1 de aici din Melbourne. Așa că astăzi vom avea iarăși o zi încărcată, vedeți și voi ce frumos e tot Melbourne-ul ăsta. Acolo e stadionul, Marvel Stadium. Am spus că prima oprire va fi la stadion. Australia în general și Melbourne-ul în particular sunt o țară și un oraș care acordă foarte mare importanță sportului. Ceea ce, după părerea mea, e un lucru extraordinar de bun, pentru că mereu am fost de premiza că mens sana, așa cum spuneau vechii latini, mens sana in corpore sano. Deci ca să avem o minte sănătoasă trebuie să avem un corp sănătos și corpul sănătos nu poate fi ținut prin sport. Sportul întotdeauna, lăsați ce vedeți voi, eriseți ăia că fac ei hau, că ăia nu sunt sportivi de performanță, vorbesc despre sportul de performanță și, de ce nu, și sportul de masă în general. Practicând un sport nu mai te apuci de fumat, nu te mai apuci de droguri, nu te mai apuci, în general nu te mai și te dezvolți, tu ești sănătos tu ca om. De asta cred că și la noi în România ar trebui mult mai mult importanță să dăm și să alocăm mult mai multe fonduri pentru sport. Din păcate noi le alocăm pentru alte prostii și să dea Dumnezeu să nu le alocăm pentru altele. Pentru cei care înțelege ce vreau să spun. Pentru războaie, pentru ce să facem stadioane. Să facem, nu în pantă cum a făcut asta lui Băsescu, cum a chemat, dar să facem stadioane, frate. Facem terenuri de tenis, să facem, înțelegeți, că sportul ne-a adus totdeauna ne-a adus satisfacție și mândrie. Apropo de treaba asta cu sportul și ce-ar fi semnat dacă nu... Dom'le, că de ce a fost ăsta acum, iar nu vreau să v-am spus subiectul alegere, așa că vrea să-l închid, că de ce s-a dus ăsta în Franța și a bătut cu pumnul în masă. Păi da, că am fi avut poziția Ghiocel, nici Hagi n-ar mai fi scris golul ăla, n-ar mai fi făcut America așa să știe de toată lumea să vorbească de noi, nici Steaua în 86 n-ar mai fi bătut în Barcelona, nici Simona Halep nu mai bătea pe asta, cum o cheamă, pe Serena în finală, nici David Popovici nu mai lua, cu toate că e de altă orientare, bravo, lui e sportiv, e român, nu mai lua medalia olimpică, nu mai câștiga aurul olimpic, nici Nicu Vlad, nici atâția, nici, știu eu, un Brâncuș, e și oltean al meu, Constantin Brâncuș, cel mai mare sculptor al omenirii, nu ar mai făcut așa ceva. Apropo de treaba asta de Constantin Brâncuș, fraților, gândiți-vă că omul ăsta este un geniu recunoscut la nivel mondial, da? Nivel mondial. Are să vă spun ceva, am fost la Manhattan, am mâncat la un restaurant acolo în Manhattan, eram invitat de cineva, mă rog, la Fogo de Chao, un restaurant brazilian. Și lângă e MoMA, sau Muzeul de Artă Manhattan, mă rog. Frate, și era expoziție Brâncuș, era plin de lume acolo, plin de lume. Vă dați seama că vin oameni,
șmecher, o expoziție de artă, nu vin boschetarii. Și noi le avem la Târgu Jiu, operele lui. Băi, expuse gratis, free. Și nu se face un advertising, nu se face o reclamă, nu știe nimeni. Care ăsta, vă dați seama cam câtă lume ar aduce ăstea, Coloana Infinitului, Masa Tăcerii, știu eu, și ce mai este, Masa Tăcerii, Coloana Infinitului și Poarta Sărutului. Vă dați seama cam câți bani ar aduce din turism locurile astea. Dacă nimeni nu știe în lumea asta, în globul ăsta, în toate aeroporturile din lume pe unde am umblat, n-am văzut un advertising. Vizit Târgu Jiu, vizit Constantin. Nu știe nimeni de Târgu Jiu, dar de Constantin Brâcu și-a auzit 3/4 din glob pământesc. Ajung chiar la subiectul ăsta cu... Să sperăm acum, a fost votat noul președinte și să sperăm că va face ceva. El. Pentru că până la urma urmei, Nicușor Dan este președintele tuturor românilor, nu este președintele a 65% dintre români. Când va vota credință sau depune jurământul pe Constituție sau pe Biblie, pe ce jură el acolo, mă treaba lui, pe ce jură el. Nu va spune, eu voi reprezenta 65% din români. Nu, el va fi președintele tuturor românilor. Deci trebuie să facă treabă și pentru mine și pentru ăla care l-a votat. Și pentru mine care l-am votat, dacă vreți să mă înțelegeți. E simplă treaba. Nu va face treabă decât pentru voi, face și pentru mine. Deci omul e obligat să mă reprezinte și pe mine. Nu numai pe tine care l-ai votat, și pe mine care l-am votat. Deci e simplă treaba, să înțelegeți. Terminați odată cu bâlciul ăsta, cu povestile astea, după alegeri. Mă uitam și la asta, că mă uit, nu mai urmăresc. Dar i-am la subscriber acolo și intră, la Backpack. Că a fost amenințat cu, gata, cu moartea de niște... gata, terminul, s-a terminat votările, gata, trăiești, gata, ți-ai luat, nu ți-ai încasat bănuțul, renumerația, n-ai intrat pe Revolut? Fii sănătos, tată. Trebuie să ceri, normal, în meseria asta pe care o practici tu, banii se cer înainte, domnul Pac. Înțelegi? E o mică, mare problemă. Dacă cereai bani înainte, era altceva. Păcate, tu ai cerut pe urmă. Hai să intru și la o cafea. Marvel Stadium. Stadion unde se joacă și cricket, se joacă și rugby, se joacă și fotbal. Nu e stadion olimpic, dar e unul mai chiar central. Și am înțeles că este foarte folosit. După cum bine știți, cei care mă urmăriți mai de mult, am vizitat sute de stadioane. În luna iulie o să fiu la New Jersey, la campionatul mondial al cluburilor. O să filmez iarăși o să fac un alt vlog din America pe această cale. Nu știu dacă cineva poate să-i transmită. Îl provoc și pe Backpack să meargă să facă și el câteva vloguri în America. Că el poate, el e miez. Melbourne Harbour. Bine că a apărut soarele, o să fie o zi extraordinar de frumoasă. Cel puțin să pot filma, să se vadă toate aceste imagini, să se vadă mai bine, mai clar. Pentru că, și acum am spus și în vlogul de ieri, ar fi păcat să le văd decât eu, stadionul aici, și să nu le împărtășesc și cu voi. Marvel Stadium. Ce extraordinar de frumos poate să se vadă. Avem și podul acolo pe fundal. Sper că am fost foarte concludent în vlogurile mele trecute, că am dat un răspuns pentru toți cei care mă întreabă de unde am bani de călătorii. Vă recomand tuturor să urmăriți vlogul meu numit Vici și îmi permit să strâng bani pe bani și să călătoresc. Câștig și destul de bine, nu pot să mă plâng că nu câștig bine. Pentru domnii ăia intelectuali care ne acuzau că noi suntem ăștia saraolii necalificații cu metri. Iau 6.000 pe lună, 7.000 pe lună, de la 5.000 în sus, așa că tot cu CEO de la școală, de la muncă, așa că pare rău pentru dumneata. Mi-ajung banii să călătoresc. Poate la 2 luni să plec 2 săptămâni într-o țară din asta, așa să călătoresc, nu mi-ajung. Cu bilete de avion, cu mâncare, să stau ca boierul, așa, ca împăratul lumii.
nici nu știi unde să mergi prima dată, unde să te uiți prima dată în orașul ăsta aici. Tot e așa. Deci o minunăție de oraș, vă spun la modul cel mai sincer. Deci chiar nu-mi vine să cred. Unde umbli, unde te duci, vezi numai așa ceva. Mi-aduc aminte, cred că acum 2 ani sau 3 ani, era vara, eram la New York, mersesem în New Jersey și tot așa, era o vreme extraordinar de frumoasă și priveam Manhattanul din partea din New Jersey. Poate că dacă, oricum o să merg în New Jersey la meci anul ăsta, în iulie, și o să încerc să vi-l arăt din nou. Frumos. Bă, frate, mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat minte în cap și aminte să las tot ce poate să fie prostie și tot ce poate să fie viciu și să am dorința asta de a călători și de a vedea lumea. Am spus, nu fac nimic comercial, nu urmăresc niciun. Dacă vreți să dați follow acolo, măcar ce m-ar bucura pe mine să vedeți video complet, pentru că aveți ce vedea cel puțin. Nu vă uitați la bântuiel, la filme străine. Aveți ce vedea, lucruri reale, așa cum arată un oraș sau o țară. Îl prezint toată splendoarea, toată frumusețea lui. Înțelegeți? Măcar știu, pentru că dacă dați video și dați skip după 2-3 secunde, video nu va mai crește niciodată și e păcat, pentru că pun suflet în ceea ce fac și chiar fac dezinteresat. Eu nu sunt, v-am spus iarăși, revin la același subiect, nu sunt alții să fac bani de vizualizări, înțelegeți? Pentru că eu oricum, ori cu vizualizările voastre, ori fără vizualizările voastre, eu tot aici o să fiu și la anul celălalt să vizitez. Numai că nu o să mai pot să le... Nu le mai arăt, ce să le mai arăt, așa degeaba, măcar mai bine nu vă uitați deloc, cei care nu vă place, nu vă uitați deloc la video, nu e problemă. Nu vă uitați, bă, nu ne uităm la asta, înțelegeți? Dacă ați apucat și ați dat acolo, lăsați, frate, video 2-4 minute, măcar. Nu e nici Dubai, nu e nici Shanghai, nu e nici Hong Kong. Oricum, e peste New York, peste Manhattan, mult orașul ăsta, vă spun la modul ce... New Yorkul niciodată n-a fost unul dintre preferatele mele, cu toate că am fost de 2 ori, o să merg a 3-a oară acolo, în New York. Nu a fost o parte nici măcar din top 5. Deci eu, dacă ar fi să le dau o notă urbaniștilor, celor care, știu eu, arhitecților, urbaniștilor, celor care au amenajat și au făcut acest oraș așa cum este, pe o scară de la 1 la 10, cred că le-aș da cel puțin 15. E foarte mult bun gust, e totul organizat, totul făcut exact așa cum trebuie, spre foarte mare diferență de orașul Sydney. Acum bănuiesc că cei de la Sydney o să se supere dacă am urmăritori care locuiesc pe acolo, dar ce să fac, asta e realitatea, asta este părerea mea și asta este ce vedeți și noastră. Singuri și voi, pardon, iar sunt tot așa formal, cei care vedeți video, cei care urmăriți acest canal, vedeți cu ochii voștri că asta este realitatea. Deci te plimbi și nu știu unde să te mai uiți prima dată. Și totul cu un bun gust deosebit. Totul făcut așa cum trebuie. Ce frumos, vă dați seama, stă aici. În Singapore am mai văzut așa. Totuși parcă era mai, cum să spun, Singapore parcă era mai, nu știu, îți dădea impresia că ești pentru... Vedeți, eu Singapore nu l-am pus într-un orașele mele, cu toate că e un oraș extraordinar de frumos, deosebit. Nu l-am pus în top 5 pentru că îți dă o senzație că e numai pentru anumite persoane, înțelegeți? Pe când orașul ăsta, Melbourne, simți că te primește și pe mine, și pe nea Ion Țiriac, și pe nea Gigi Becali, înțelegeți? Și pe domn doctor, și pe domn profesor, și pe domn matematician. Vedeți ce vă spuneam? Nu are măreția de la Sunbai Marina din Singapore, să zic așa, sau, știu, Dubai Marina. Dar e mai popular aici, deci simți că te primește cu inima deschisă.
nu te primește doar ca să-ți bage mâna în buzunar. Înțelegeți ce vreau să spun? Doar ca să-ți ia banii. Asta e senzația care ți-o dă orașul ăsta. Nu știu. Mie îmi dă, deci v-am spus, depinde și de la oraș la oraș, de la țară la țară. Ce vai, bă, de uite ce clădire șmecheră și aici. O să fie, bănuiesc, un vlog puțin mai lung, dar trebuie să vă arăt cât de multe din acest oraș. Sper să-l urmăriți până la final, până la sfârșit. Ce formă poate să aibă și clădirea asta. Și când spun că eu mi-aș dori pentru noi, pentru România, să avem și noi așa ceva, toți spun, tu știu, zici că suntem câte uni. Doamne, păi de cum să ai așa ceva în România? Păi dar de ce să nu am? Păi de ce să nu am? Ce am eu? Ce are un australian în plus față de mine? Ce are australianul ăsta în plus față de mine? Ce au țara lor, ce are țara lor în plus față de țara noastră? Ce au ei ca oameni în plus față de noi? Pentru că și noi cu puțină educație și cu puțină concentrare și dacă s-ar vrea binele țării și al poporului, și noi zic, dacă de 35 de ani nu s-a făcut nici, să sperăm acum, să o dea Dumnezeu. În ceasul ultimul ceas să fie ceva bun. Înțelegeți? Nu mai facem politică, dar dacă vorbim despre țara noastră, despre România, despre binele țării noastre, despre ceea ce ne dorim noi, nu cred că pot fi acuzat că fac politică sau politica lui unul sau lui altul. Sunt eu și eu binele. Aș dori și eu de la țara mea să merg în România, să văd și eu ce văd prin alte țări. Ăsta este singurul lucru pe care mi l-aș dori. Sau măcar să văd că se vrea, că se încearcă. Să văd, bă, s-a făcut un șantier. Indiferent că s-a terminat în 10 ani, în 15 ani, în 20 de ani, primarul ăla sau președintele ăla sau știu eu, mă rog, ministrul ăla, uite, a tras cu dinții și a făcut proiectul ăsta. Înțelegeți? Docklands se numește zona. Dacă vreodată să fiți curioși și vreți să vizitați orașul Melbourne, Docklands se numește zona asta aici. O să vă plimb puțin mai târziu cu un astfel de tramvai de epocă. District Docklands. Fel de mall, magazin. Cu toate că suntem în buricul târgului, pare un mall cu mai lezne așa, prețuri mai micuțe, pentru că văd că sunt numai locale, nu sunt branduri din astea de lux. Și asta mă face să cred că sunt mai pe buzunarul tuturor. De obicei, în zonele turistice, în alte părți, în astfel de locuri, sunt numai branduri, numai pe... Deci numai pentru 10 dolari, 30, 40, 50 de dolari o geantă, un portofel de 5 lire, deci sunt prețuri accesibile, foarte accesibile aici. Ce-mi plac astea, super șmecher, statuetele astea aici și mall-ul în general, în sine e amenajat bine de tot. Vedeți și voi. Da. Ce șmecherie. Am filmat-o la Londra, am filmat-o în Singapore, am filmat-o în Dubai. Trebuia să filmez și aici în Melbourne și în mai multe alte locuri, nu mai bine aduc aminte toate. Melbourne Star se numește. Vedeți și voi. Ce șmecher poate să fie podul ăsta? Nu știu exact cum se numește. E chiar lângă Melbourne Star. Vedeți și voi. Am văzut o șmecherie din asta în Kuala Lumpur, parcă era mai șmecher ăla. Și vă dați seama câtă lume atrăgea și la noi în România. Nu cred că ar fi mare inginerie să facă o șmecherie două din asta așa, și multe, dar nu sunt eu în măsură să dau eu idei primarului Bucureștiului sau celor care se ocupă cu, știu eu, din conducerea României. Dar cred că ar fi un lucru așa interesant, nu? Pentru că sunt atracții în sine, atracții. Vine lumea, și nu numai românii, vine lumea de peste tot să vadă așa ceva. În fine. Încă o dată Melbourne-ul. Văzut aici de sus. Ăsta este podul care v-am spus. Nu mai trec în partea cealaltă acum, că nu are rost.
O să încerc să văd ce mai e de văzut. Probabil că o să fie un vlog mai lung și o să fiu nevoit să-l împart în două. Am avut la New York un astfel de vlog, pentru că bănuiesc că dacă e de o oră și ceva, nimeni nu se va uita, așa că o să trească să-l împart în două. Orice caz, cei care o să urmăriți prima parte, vă rog să urmăriți și pe de-a doua. O să merg la stadion, la Parcul Olimpic. De data asta o să iau tramvaiul pentru că e cam departe. Pe jos mi-a arătat că fac o oră, așa că o să iau tramvaiul. Am spus, nu știu dacă v-am spus într-unul de vlogurile mele trecute, că la Melbourne, zona centrală, nu se plătește. Tramvaiul nu se plătește. Și mișto arată o stație de asta de tramvai curată. Nu sunt grafiti, n-au desenat. Mai fac ei, dar nu e chiar ca la Londra. Și orașul de o curățenie exemplară. Foarte curat. Rod Laver Arena. Aici au loc meciurile de Grand Slam. Unul dintre cele 4 turnee de Grand Slam ale lumii, alături de Roland Garros, de Wimbledon și de Flushing Meadows. Am fost și la Wimbledon, am fost și la Flushing Meadows, la Roland Garros nu am fost. Nu am văzut niciodată niciun meci, dar am fost să văd arenele. Cel de la Flushing Meadows e lângă aeroportul JFK, undeva în Jamaica. Cel de la Wimbledon, știți, e aproape de mine, de unde locuiesc, de Croydon. Am tramvai până acolo. Bine, e la Wimbledon Village, dar am fost și acolo. Și acum cel de la Rod Laver Arena, unde de multe ori ne-au făcut mândri sportivi români. Să o amintesc doar pe Simona Halep. Am spus mereu, trebuie să ne mândrim cu sportivii noștri, cu tot ceea ce este românesc și ne reprezintă. Spuneam mai înainte de mari sportivi ai noștri, spuneam de un Constantin Brăcuș, sunt atâția și atâția alți, Harry Panda, știu eu, sunt mulți oameni care ne-au făcut mândri de-a lungul timpului. Așa arată terenul de warm-up, aici se încălzesc sportivii, înaintea meciurilor, înaintea Grand Slam-urilor. Și dacă toți sunt aici în Melbourne, vreau să știți că sunt în parcul, acum imediat o să merg în Parcul Olimpic, unde în 1956 a avut loc Olimpiada de vară. A mai fost una în Australia, în 2000 mi se pare la Sydney, unde iar avem amintiri și povești. Totuși avem o poveste uitată, din păcate, a unui mare sportiv român. O să vi-l reamintesc imediat, la Olimpiada din 1956. O să vă spun povestea imediat. Da, vă spuneam că Melbourne, cu toate că sunt ani și ani de când aici au avut loc Jocurile Olimpice din 1956, nu eram nici măcar născut și poate marea majoritate dintre voi nu erați născuți. Ne leagă pe noi, ca țară, România, o foarte frumoasă istorie. Nu știu, nici eu nu am știut-o până de curând. Un mare sportiv al României, Dumnezeu să-l odinească în pace pentru că e mort, domnul Nicolae Linca, este singurul medaliat cu aur olimpic la disciplina box. Deci singurul boxer român care a cucerit aurul olimpic. Și cum l-a cucerit? Omul ăla a luptat sferturile de finală, semifinala și finala, cu un deget rupt. Și nu l-ar fi acuzat poate nimeni în condițiile medicale în care era, dacă abandona sau nu mergea până la capăt. Da, așa este noi românii, tari, forță, vorba lui Pescobar, să ne mândrim că suntem români. Eu chiar mă mândresc, pentru că omul ăla l-aș fi înțeles dacă erau vremurile de astăzi, când știu eu, ăla e stadionul olimpic acolo, în spate. Deci l-aș fi înțeles pe omul ăsta dacă erau când totul e pe bani și... Dar atunci, pe timpurile te câștigai o medalie olimpică, te scoteau din producție, erai lăcătuși mecanici scoți din producție și îți dădeau un costum de haine și 100 de lei în plus pe luna la salariu. Înțelegeți? Și omul ăla a luptat cu un deget rupt pentru țară, pentru România. Un exemplu care ar trebui să ne aducem aminte mereu de exemplu ăsta. Cer să ajung lângă stadion și eu. Nu se compară cu Marvel Stadium, oricum. Avem statuile tuturor câștigătorilor de Grand Slam ale turneului de la
de la Melbourne. Mulți dintre ei nici nu-i cunosc, probabil că au fost 1954. Nu stau acum să-i urmăresc pe toți. Judy Dalton, Wimbledon finalist, Grand Slam Doubles Titles în Australia 64-67, Franța, deci în 66, Ken Fletcher. Rod Laver a câștigat single-ul în 62-69, 20 de titluri de Grand Slam, poartă și numele Arena, de fapt, numele lui. Deci mă mândresc cu ceva românesc și aici la Melbourne, cu singura medalie de aur din istoria boxului românesc, Nicolae Linca, în 1956, așa cum am mândrit și când am fost la Kuala Lumpur și am văzut că un rol foarte important în construirea turnurilor Petronas Twin Towers l-a avut un român, așa cum mă mândresc că și un român a avut un rol important în construirea Canary Wharf-ului. Înțelegeți? Totdeauna te mândrești când vezi ceva românesc sau ceva care să ne reprezinte. Eu mă mândresc vorba lui Pescobar. Suntem șmecheri. Noi românii suntem o nație de șmecheri. Eu nu mă dau nici pe nemți, nici pe englezi. Ca bibilică, suntem ani lumină înaintea lor. Poate nu toți, dar majoritatea dintre noi suntem. Eu spun sincer. Poate că defectul nostru e că suntem prea dezinteresați. Mama nu ne prea interesează prea mult așa. Ne-am obișnuit așa, în fine. Ăsta este stadionul. Vedeți și voi. Comfort Stadium. Am văzut în stadioane, zeci, sute, să nu zic mii de stadioane în viața mea, începând, v-am spus, de la Wembley, templul fotbalului mondial, la Maracana, sau Stadiul Olimpico lui Santos de la Rio. Am văzut Stade France, unde s-a jucat campionat mondial, am văzut stadionul din Cape Town, unde s-a jucat iarăși finalul de campionat mondial, Olimpico din Roma, am văzut Iduna Park, multe, nu mai mi le aduc aminte, am văzut Bernabeul, Wanda Metropolitano, Miami Hard Rock Stadium, am văzut N stadioane, meciuri de fotbal, meciuri de volei, am văzut tot ce se poate de NBA, am mai spus și la vlog. Am umblat pe... Chiar apropo, o să încerc să merg să văd dacă pot să ajung astăzi la circuitul de Formula 1 de aici din... Cineva mi-a sugerat, un prieten al meu de TikTok mi-a sugerat să încerc să merg acolo, să văd dacă o să pot ajunge. Atât de aici, de la Parcul Olimpic. În drumul meu către Albert Park, acolo unde e circuitul de Formula 1, am ajuns într-o zonă de case, zona de periferie a orașului Melbourne. Oricum, nu nicio comparație cu Sydney-ul ca și periferie. Fac așa 2-3 pași pe aici să vă arăt și vouă. Casele arată destul de șmecher, curățenie, îngrijit, multă vegetație, multă iarbă verde. Ne suntem și la mare, posibil să fie un cartier mai șmecher așa. Habar nu am, Ramdon l-am văzut eram în tramvai, m-am dat jos. Oricum casele sunt super șmechere, toate că nu văd mașini de lux, să zici că cine știe ce ar fi. Hai să merg până la plajă totuși, să vă arăt și vouă. Uite, cam așa locuiesc australienii de rând. Casele mai mari aici, oricum, nu sunt palatele alea din România. Case normale, în general, autostrăduță. Hai să încerc să cobor puțin la plajă, să vă arăt și vouă. O zi extraordinar de frumoasă, chiar că mă bucur că am prins ziua asta așa de timpul ăsta frumos. Ultima mea zi aici, din păcate, în Melbourne. De fapt, mâine va fi ultima zi, dar eu niciodată, cum v-am obișnuit, ultima zi nu filmez, sau dacă filmez puțin pentru TikTok, să spun așa, nu mai filmez, mai fac vloguri mari. Să caut o trecere de pietoni. O, ce frumos! Aici cred că sunt la St. Kilda. unde am mai fost, cred. Da, extraordinar de frumos aici. Cum o stau oamenii ăștia aici.
casele mai mari, dar cred că sunt la Senchilda aici. Să trec puțin strada, să încerc să trec strada. Ce mișto poate să fie, să încerc să intru și eu pe plajă, când dacă pot. Da seama cât de mișto e să locuiești aici. Dacă iarna e o frumusețe, poți să intri să faci baie în mare. Da seama cum e vara aici. A, uite ce frumos, ce nisip frumos. Los Angeles era așa, Los Angelesul, că iar găsesc un binevoitor să mă corectez el, că știe el mai bine. Vreun matematician de ăsta, vreun profesor. Găsesc chiar pe vreunul să-mi arate caietul de matematică, așa mi-a spus unul, m-a spus și în vlogul de ieri. În fine, lași pe nebuni în pace. Cât de poate să fie de frumos, băi, frate. Băi, da frumos. Spus, orașul ăsta îți dă un vibe extraordinar de frumos, așa. Eu n-aș mai pleca de aici, vă spun la modul ciumăs. Oricum, Europa în ritmul care merge și Marea Britanie, cât de curând, pentru că v-am mai spus și în alte vloguri, am alte standarde de viață. Place să trăiesc viața, mamă, și ce apă limpede, uitați. Bă, cât e de limpede apa. A, uite, frate. A, uite. Marea. Uite, tată, marea. Eu am alte standarde de viață. Ar putea să emigrez într-o Australie, chiar în Statele Unite, undeva Miami, LA, chiar Nevada. Pentru că dacă am fost emigrant o viață întreagă, nu văd ce ar mai, dacă ar mai fi emigrant încă ultima parte a vieții, nu văd ce ar schimba lucrurile. Aș fi dorit și eu să merg, să vin înapoi în țară, să avem o țară ca, știți cum am spus mereu, o țară ca afară. Posibil, o da Dumnezeu, să fie ăsta președintele ăsta mai bun, guvernul care va veni mai bun, să facă ceva. Nu depinde, noi suntem prea mici pentru un război atât de mare, pentru un joc atât de mare. Haideți să merg la Albert Park, pardon. În general, din cele mai vechi timpuri, oamenii au fost obișnuiți cu vremea romanilor, circ și pâine. Și da, eu pâine nu prea am de unde să dau, pentru că nu sunt Ion Țiriac, iarăși circ, mie nu-mi place circul în general. Sunt așa mai guraliv, mă mai cerc cu unul cu altul, dar mie nu-mi place să fac circ. În general îmi place să păstrez o decență, să păstrez totul în limita bunului simț, cu toate că câteodată mai vorbesc și eu urât, mai înjur, mai fac, dar poate că sunt adus de multe ori în stare să fac treaba asta. În orice caz, e o frumusețe de cartier extraordinar. Totul îngrijit, tot. Se vede că stau oameni înstăriți aici, locuiesc oameni înstăriți. Deci față de periferiile orașului Sydney e diferență mare de tot. Hai, mai am puțin și ajung la Albert Park. Cele de la mare au arătat mai bine. Băi, sunt, dar oricum nu pot să spui că sunt ruine sau aceste locuri. Văd că se și lucrează, se refac. Deci astea sunt la o stradă principală, nu sunt acolo pe malul mării. Și undeva aici avem un parc, aici pe undeva trebuie să intrăm, să mergem către circuitul de Formula 1. Și asta ceea ce pare a fi pit stop-ul. V-am spus acum de curând, am filmat și la Singapore, acolo e pe stradă. Asta pare să fie linia de sosire aici. Parcă aud motoarele cu mii de centimetri cubi, sute de cai putere. Și asta ar părea să fie pit stop-ul. Da, să mai merg, dar cred că ăsta este, nu mă înșel. Vă închipuiți la timpul lui un Schumacher,
un Lewis Hamilton, un Fernando Alonso, Max Verstappen, atâția și atâția piloți de Formula 1 care au luat startul de aici și care au umblat pe aici. Acum am ocazia să umblu și eu, să vă arăt și dumneavoastră, să vă arăt și vouă despre ce e vorba. Am vrut să... E un obiectiv, mie îmi plac sporturile cu motor, ați văzut, am fost înainte, am vrut să fac un omagiu, să aduc un omagiu unui mare sportiv român, Nicolae Elica, acum fost boxer care m-a spus a câștigat medalia, prima și singura medalie de aur olimpică din boxul românesc, boxul olimpic românesc. Acum am vrut să vă aduc aici la circuitul Formula 1, v-am dus la arenele de tenis, pentru că v-am spus eu, un oraș sportiv, un oraș sănătos și atâta timp cât avem sport, avem și sănătate. Și cada timp avem sănătate, o ducem bine, mergem bine. Ca țară, ca nație, ca oameni. Am vrut să merg la Queen Victoria Market. Din păcate m-am oprit să iau masa, Chinatown, și nu a reușit o să fie închis. Haideți să intru puțin în Chinatown, nu știu dacă v-am mai prezentat-o, dacă v-am arătat, fac 2-3 pași. Așa arată Chinatown. Am mai filmat, cred, nu știu dacă pentru YouTube sau pentru TikTok, v-am spus, am content și pe TikTok, mulți mă cunoașteți de acolo. Spuneam că arată mult mai bine decât cel din Kuala Lumpur. V-am prezentat Chinatown, cel din... Ia să iau pe gangulețul ăsta, așa, v-am prezentat Chinatown din Sydney, da, nu pe cel din... Da, unde erau fetițele acolo, nu pe cel de aici din Melbourne. Spuneam despre Chinatown și în vlogul de la Sydney, că să nu așteptați ca în Chinatown să fie wow, ceva să te dea pe spate, așa, topul de pe lume, cum spune al nostru, băiatul nostru. Nu mai critic, am spus despre el, geniul României. Unul care din măscăreală și cercăreală pe TikTok a reușit să creeze un imperiu. Uite-mă și pe aici. Uite, avem alte grafiti pe toate străzile și străzișoarele. Ce să mai, prietenii mei? Uite, ăștia au făcut și tomeranele cu grafiti aici. Bă, da, tot e făcut cu grafiti. Și aici, bă, frățiorul meu. Mamă, Doamne, grafiti peste tot. Ce să mai, dragi prieteni, cel mai frumos loc ăsta e de a încheia vlogul. V-am spus că așa vă duc eu mereu, vă duc dintr-una în alta, sunt omul contrastelor, din luxul și luxul de pe lume, vorba lui Pescobar, vă duc unde e mai năcăjeală. Haideți, v-am pupat pe toți, rămâneți cu bine și călători pe 7 continente, vă urează o zi plăcută, rămâneți alături de mine pentru că în continuare o să urmeze călătorii extraordinare de frumoase. Ia uite și aici ce avem, uite, tată, ce avem și aici, 2 secunde. Ce bar șmecher aici, uite și unde am mai văzut un bar din ăsta, bă, da, frumos șmecher barul. În Detroit am mai văzut în America un bar exact ca ăsta, așa. Ce șmecher e, fratele meu. Ia uite, bă. Da, deci încercăm să-mi iau la revedere de la voi. Rămâneți cu bine, călători pe 7 continente, va fi în continuare alături de voi, așa cum vă obișnuit, cu cele mai frumoase vloguri, cele mai frumoase postări, cele mai frumoase locuri. Vă pup și vă iubesc pe toți.